Salutare măi găizămani, bine v-am regăsit pe canalica mea Zbuciu Mix. Vă doresc un Crăciulix fericilix. Și hai să ne plimbăm puțin, hai să ne distrăm puțin. Să nu uitați că o să facem live cu o zi până în Crăciun. Ori cu o zi până în Crăciun, ori în ziua de Crăciun, vedem atunci, dar o să facem un live pentru toți copiii, să-i fericim pe toți. Da? Vă urez un Crăciulix bombilix, să vă iubiți Crăciunițele. Să vă iubiți și pe voi, că dacă nu vă iubiți pe voi, nu puteți să mă iubiți nici pe mine. Așa că iubiți-vă ca să mă iubiți și pe mine. Da? Și te uiți la mine aici? Da.